entered the parking lot for your destination. Deci aici e outlet care? Care outlet? Outlets în Lutz. Outlet în Lutz. Tampa Premium Outlets. Uite aici am pun lângă Longhorn Steakhouse și mergem pe jos. Just make sure. Foarte fain. Și pompă de benzină. Dincolo n-am văzut. Chargere de la electrice, de încărcat mașinile electrice. Da? Oare unde să mă parchez? Îmi-ți place. Să mă aici în soare, oare? Din locurile rămase, dar nu găsim ceva la umbră. Nu așa sau chiar aici în intersecție. Arrived. Siri, stop navigation. Stai navigation. E în soare, dacă nu în soare e, vine sicriul lui Musk. Nu știu dacă l-am prins în poză, în film, dar nu cred. Oci. Astea sunt clădiri noi, foarte multe văd eu aici. Wow. Nu este niciun loc la umbră, nicăieri. Drag, mami, așa este unde avem loc. Ia stai să mă duc să vedem unde îi... Chiar. Că nu are sens să mergem pe jos prin căldura asta, să vedem unde e magazinul ăla, să mă duc acolo la magazin. Puma, uite-te. Da, la Puma n-ai ce face, cum să se știe. Mergem pe jos. Banana Republic. Uite, este și Cheesecake Factory aici. Da? Da. Uite, ar trebui să mergem la Cheesecake Factory, că nu mai foarte mult. Păi n-am fost în International Plaza.